Da, genul ăsta. Și ce faci? Adică cum reacționezi? Sincer, în genul ăsta de situație. Exact, m-au trecut 100.000 de fiori, mi s-a părut super scârbos și primul meu instinct a fost că vreau să plec de acolo cât mai repede să nu te mai văd niciodată. Nici nu oprisem înregistrarea, adică și rămas forever. Bun. Da, clar, ăsta e nivelul. E foarte greu. E efectiv la ordinea zilei și asta, zic, șantierist de la original. Fără nicio jignire pentru oamenii care lucrează pe șantier, că nu se compară din punctul meu de vedere. Acum, așa că suntem și pe final, problemele cu care ne confruntăm noi nu sunt doar ale noastre. Adică situația femeilor e chestionabilă în multe locuri. Că vorbeam despre România și clauza de conștiință. În Slovacia, dacă te duci, farmacistul poate să spună că n-ai voie să-ți iei contraceptive. Că dacă e împotriva convingerilor lui morale să dea contraceptive de urgență. El? Slovacia? Da, în Ungaria avortul medicamentos e ilegal. Da, în Polonia avortul e ilegal și la fel și în Malta. Mă rog, apropo și de lucrurile pe care ar putea să le facă Uniunea Europeană. Foarte greu să miști ceva dacă ai statele astea care opun foarte multă rezistență.